Bună, dragii mei urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Nu uitați să vă abonați la canalul nostru, să distribuiți videoclipul nostru și să activați notificările pentru a fi primii care află despre videoclipuri noi. Halil Brahim Ceyhan, unul dintre actorii preferați ai Turciei, a ridicat un subiect care i-a lăsat mirați pe fanii săi. O speculație despre care s-a vorbit frecvent în lumea presei și a revistelor în ultima perioadă a stârnit un interes intens asupra faptului dacă celebrul actor va avea o poveste de dragoste cu noul său partener. Aceste acuzații au stârnit curiozitatea fanilor lui Halil Brahim Ceyhan cu privire la viața sa privată și relațiile romantice. Unele dintre fotografiile și interacțiunile pe care celebrul actor le-a împărtășit pe conturile sale de socializare s-au răspândit rapid printre sursele de știri din media și din reviste. S-a susținut că Ceyhan a apărut adesea împreună în imagini și a petrecut timp cu o persoană cu care au fost surprinse momente intime. Această situație a atras atenția fanilor și susținătorilor mass media ai lui Halil Brahim Ceyhan. Cu toate acestea, celebrul actor nu a făcut încă o declarație clară cu privire la aceste declarații. În declarația făcută de echipa de conducere a lui Ceyhan pe această temă, s-a subliniat că trebuie respectată intimitatea vieții private a jucătorului. Acest lucru arată că nu există un răspuns clar cu privire la adevărul sau falsitatea pretențiilor relației. Halil Brahim Ceyhan, cunoscut pentru proiectele sale de succes în cariera și talentul său actoricesc, este adesea în centrul atenției în lumea tabloidului. Astfel de speculații ies adesea la iveală într-un mediu în care viețile private ale celebrităților sunt analizate cu atenție și fiecare pas al acestora urmărit îndeaproape. În timp ce persistă incertitudinea dacă Halil Brahim Ceyhan se va îndrăgosti de noul său partener, fanii și telespectatorii săi din media urmăresc îndeaproape declarațiile viitoare ale actorului și postările pe rețelele sociale. Se pare că aceste evenimente din viața romantică a celebrei actrițe vor continua să ia pulsul lumii tabloidelor. Nu știm dacă Halil Brahim Ceyhan va avea o relație cu noul său partener, dar a luat o decizie radicală cu privire la viața sa privată. Halil Brahim Ceyhan a fost pe ordinea de zi cu știri și speculații despre fosta lui dragoste în ultima vreme. Celebra actriță uimește lumea tabloidelor, tăcând despre povestea ei de dragoste din trecut. Cu toate acestea, știrile și comentariile din mass media despre povestea lui de dragoste cu Slat Rıkoğlu par să fi cauzat disconfortul lui Ceyhan. Celebra actriță este cunoscută ca fiind unul dintre numele care preferă să-și protejeze viața privată și relațiile emoționale, motiv pentru care încearcă să evite conversațiile despre vechea ei dragoste. Tăcerea lui despre dragostea lui trecută reflectă poziția matură și demna lui Halil Brahim Ceyhan. Ceyhan, care reușește să-și ascundă viața privată între roțile care se rotesc constant ale lumii revistelor, continuă să-și facă un nume concentrându-se pe cariera sa și aducând conținut de calitate publicului său. Această atitudine a frumosului actor subliniază încă o dată importanța respectării vieții private în societate. Ca multe nume celebre, Halil Brahim Ceyhan își arată talentul de a gestiona curiozitatea și atenția presei. Tăcerea lui Halil Brahim Ceyhan despre fosta lui dragoste continuă să atragă atenția lumii tabloide și a fanilor săi. Cu toate acestea, respectul șoferului pentru viața sa privată și dorința lui de a se concentra asupra carierei par să vină înainte de a satisface curiozitatea în legătură cu aceasta. Vom continua să aflăm mult timp ce crede Ceyhan despre vechea lui iubire Sila sau de ce tăce. Se susține că Osnur Kula, managerul frumosului jucător, a fost avertizat să nu pună aceste întrebări în prealabil în toate emisiunile și interviurile la care va participa actorul. Se pare că Halil are inima frântă de Sila și trasează un drum complet diferit în viața lui. Ne poți împărtăși opiniile tale valoroase în secțiunea de comentarii. Nu uitați să vă abonați și să activați notificările pentru a vedea mai multe videoclipuri. Ne vedem în alte videoclipuri. Aveți grijă de voi! La revedere!